Salut, prieteni! Bine v-am găsit pe acest canal. După cum spune și în titlu, astăzi vorbim despre încărcarea și descărcarea acumulatorilor de tip litiu-polimer cu ajutorul încărcătorului de tip IMAX B6. Fie că vorbim despre cel original, fie că vorbim despre clone, vă voi arăta astăzi cum să îl utilizați pentru încărcarea și descărcarea acumulatorilor LiPo. În cazul de față avem doi acumulatori, fiind vorba aici de LiPo 3S de 5A, LiPo 4S de 5A de asemenea. Ambii acumulatori fiind turnicii. Singura diferență între acestea, cum am spus, unul este de 4 celule, unul este de 3 celule. La cel de 4 celule observăm că vine cu hard case, ceea ce înseamnă că este îmbrăcat într-o carcasă rigidă de plastic. Pentru început vom avea nevoie noi de o sursă de curent continuu, ce poate varia între 11 și 18 V, după cum se poate vedea și pe slotul de intrare al încărcătorului. Puteți conecta încărcătorul la acumulatorul mașinii și, cum este în cazul de față, la o sursă de tensiune 12V 5A, ce este alimentată la 220. Haideți să alimentăm încărcătorul. După cum putem observa și aici, încărcătorul de față a intrat direct în secvența de pornire pe LiPo Charge. Bineînțeles, încărcătorul IMAX B6, după cum unii dintre voi știu, poate încărca mai multe tipuri de acumulatori, cum ar fi litiu-ion, LiPo, plumb acid și mai multe. Noi vom selecta încărcarea pe LiPo, iar la secțiunea LiPo vom căuta secvența LiPo Balance. LiPo Balance însemnând încărcarea balansată a acumulatorilor. Încărcare balansată înseamnă că încărcătorul va recunoaște toate celulele din acumulatorii LiPo, încărcând uniform toate cele 3, 4, 5 sau 6 celule. Pentru conectarea acumulatorilor vom folosi cele două mufe de tip XT60 și, bineînțeles, slotul pentru încărcarea balansată. La slotul de încărcare balansată, după cum puteți vedea și aici, sunt de 5 tipuri: 2S, 3S, 4S, 5S și 6S. În funcție de încărcarea și de acumulatorul pe care dorim să-l încărcăm, vom selecta slotul dorit. În cazul de față avem 4S, ce va corespunde cu al treilea slot. Odată conexiunile făcute, vom intra în continuare prin butonul Start, apăsând odată, și vom selecta curentul de încărcare. Curentul de încărcare va trebui să fie undeva mai mic de 5A. Dar noi vom merge pentru o încărcare mai sigură, undeva la 2,8A. A. Tastând încă o dată Start, vom selecta și tipul de acumulator. Cum vedeți aici, 11.1 3S. Noi avem 4S. Vom tasta încă o dată și, trecând pe 4S, vom apăsa o dată Start mai lung. Încărcătorul va verifica acumulatorul și ne va afișa
Pentru confirmare apăsăm Enter sau Start. Pentru a anula încărcarea vom apăsa Stop. Dar noi vom merge mai departe și vom apăsa încă o dată scurt butonul Start. Și iată, încărcarea a început. Putem observa aici tensiunea acumulatorului în timp real și curentul de încărcare, 2,8 A, cât și timpul de la începerea încărcării. Punem stop, deconectăm acumulatorul, vom conecta acumulatorul LiPo 3S, vom merge pe slotul numărul 2, ce corespunde cu încărcarea balansată LiPo 3S. Căutăm o poziție mai bună a acumulatorului. Bun. E bine de știut să feriți încărcătorul cât și acumulatorii de razele UV. Este bine să nu încărcați acumulatorii sub capota mașinii, în condițiile în care acumulatorii LiPo sunt instabili și ar putea exploda din temiri ce motiv. Am conectat acumulatorul LiPo 3S. Avem curentul de încărcare 2,8, rămâne același, ținând cont că capacitatea acumulatorilor este aceeași. Vom modifica doar tipul de acumulator de la 14,8 4S la 11,1 3S. Tastând de 2 ori, mergem și modificăm 11,1 3S. Apăsând lung, încărcătorul va recunoaște acumulatorii. Tastăm încă o dată pentru a da start încărcării. Și iată cum se procedează și pentru acumulatorii LiPo 3S. Pentru toate tipurile de acumulatori LiPo, menționez că acest încărcător IMAX B6 va recunoaște sfârșitul încărcării, ceea ce înseamnă că atunci când acumulatorul a ajuns la capacitate maximă, acesta va avertiza sonor și pe display finalizarea încărcării și va opri secvența de încărcare. Da, cam atât și cu încărcarea. În continuarea acestui clip video vă voi arăta și cum să descărcați acumulatorii de tip litiu polimer în condițiile în care aceștia, pe perioadele în care nu îi utilizați mai mult de 3 săptămâni, ar trebui să îi depozitați la jumate din capacitatea lor. Acest lucru îl putem face astfel: din butoanele 2 și 3 din săgeți vom merge către dreapta, căutând secvența LiPo Storage. Cum puteți vedea aici, avem selectat curentul de descărcare și tipul de acumulator. Bineînțeles, rămânem pe curentul de 1 A, selectând tipul de acumulator dorit, 3S, în cazul de față. Apăsând tasta Start lung, vom verifica bateria și vom confirma Enter. Și în acest moment, încărcătorul de tip IMAX P6 va merge cu acumulatorul LiPo 3S până la un nivel de tensiune ideal pentru depozitare. Același lucru se întâmplă și cu acumulatorii de tip LiPo 4S. Da, cam atât, prieteni. Punem stop. Vă mulțumesc pentru timpul acordat. Dacă v-a plăcut, lăsați un like și, de ce nu, abonați-vă. Până la următorul clip video, toate cele bune!